Așa, așa. Zi, mamaie, hai, zi. Ce ai mai visat? Hai, zi. Ai, mă! De cuvântul tău că așa era? Hai, mamaie, mai zi ceva. Zi de tot, hai, zi. Ține ceva. Hai, zine, mamaie. Haide. Hai, povestește tu tot. Oh, Hai că ne-ai făcut curioase. Ah. Și mai cum era? Mai cum era? Și mai cum era? zi, mamaie, zi, fetița lui mamaie, zi. Haide. Nu mai vrei să ne spui? Ah. Înseamnă că era frumos, cum spui tu. Ai visat tu ceva frumos, mâncă ori mamaie pe ea, mă. Păpușa lui mamaie, hai, zi, mamaie, zi. Nu mai ne povestești nimic? Vede, zi. S-a terminat? Bla, bla, bla.